cu ultimele 3 ganișe ale mele. Cine e asta? Tătica! Un iar aripi să zbor, nu plânge dacă o să mor, că rănile astea mă dor, le tratez. Ce faci, bă? Fă, uite, soare meu, e chiar tățica, uite tu. Ce? Tăbor aici. Ți-a ieșat Da. tot și pe asta? Bă, am fost să-mi cumpăr mașină și m-a salvat. Era pe acolo. Cum dracu Cred te-a că căuta salvat? porci miștreți și căuta neamurile. Își Era pe căuta pădure. hrană, cred că. Ce hrană, făi, soare meu. Dar știți că eu pot să vă aud oriunde vorbiți, nu? Nu ne auzi, bagă degetele în urechi. Ok. Da, e tot vă Da, aud. mă, da. Asta e cât ceapte, nu vezi? Nu vezi că m-am făcut. Ia uzi, fii atent că i-am făcut și o strofă lui Tanța, ia uzi. Tanța mai e 2 pe 4 și are stofă ca dulapul. Ce, ești nebună? Acolo, La vorbiți. cine dracu te rogi? Așa. Adică că mă muști. Nu te mușc. Ză, du-te, dracu, de aici.